Bună ziua! Astăzi mergem iarăși cu Bella la plimbare până la locul de joacă. Hai, Bella! Hai! Atenție cu mașinile! Ce bine să vedem umbra asta a ta! E drăguță, Bella! Ok. Bella, pe aici mergem. Bella, Bella! Bella! Hai! Așa. Check să țin și eu camera spre Bella, dar văd că ea se duce în tot felul de locuri. Bella, hai, stai puțin în fața mea, stai să fac eu ceva, așa. Hai. Un minut. Bella, nu mai sta acolo. Îmi pun eu în locul tău. Așa, mai bine? Bella. Hai. Hop. Stai un pic. Hai, țop. Așa. Hai, că știi să faci țopul. Așa. Hai. Hai. Ok, atât a fost azi despre Bella. Pa, pa!